Salutare lume, eu sunt Med și astăzi începem de fiecare dată tușesc vodka când încep un episod cu Skyblock. Episodul 2 din Skyblock, apropo. Nu știu de ce tot zic apropo, dar tot îmi vine să zic apropo. Vai mă, de fiecare dată îți răgușit când fac Skyblock. Hai că iau cabelul ăsta. Și numai acum mi-am amintit că aici eu aveam de-astea. Adică cred că am văzut un episod trecut, nu? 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 Nu știu. În fine, iau tot de aici. Wow, las că vreau să cad. A mea nu e mea. Uai. Hai că poate, nu poate. E, așa. Clar nu să-mi vină mie aia. Și încă un cabel mai avem spart, care nici ăla nu mi-a venit mie, noi bai. Acum să extindem. Așa. Aici e cam ciudat, deci nu, deci o să iau astea. Nu știu de ce spar cu ăsta de ortul, dar nu. V-ați obișnuit. Sper, cu mine. Că-zi eu mai prost. Hai că fac ceva. Ce e aia? Ce mai? Cred că e vreun monstru, nu știu. Nu prea îmi pasă. Iar fac așa. Băi. Dacă picam... Dacă cădea... Dacă, virgulă, cădeam, nu știu ce făceam. Una, unde? Hai că pun aici așa să fie un pătrăs. Bă. Bun. Da. Și să iau astea înapoi. Să le pun într-un loc mai frumos. După ce să extind o să le pun. Deci îmi trebuie cabel. Adică fac așa să văd cât cabel am. Uai. Hai, continuăm. Cred că ați văzut că când am început o serie de Survival with Med. Lăsați un like și acolo. Pentru că m-ar motiva să continui seria. Ok, lăsate pe jos vor dispărea. Da? Înseamnă că o să-mi dispară o bucată de cabel imediat. Care că a dispărut deja? Nu a dispărut. Așa. 16, hai să extindem. Hai mă, am dat pe... Bă, deci dacă mi-au picat itemele, nu știu ce criză fac. A căzut ceva? Nu a căzut nimic. Doamne ajută! Făceam o criză, nici nu vreți să știți. Mai bine să nu știți. Îmi place să fac asta. Ce aveți cu mine? La fix, mi-a ajuns pentru 2 rânduri. Bă, capacul ăsta las așa. Nu îl iau.
Și bă, tu crești acolo. Și tu rămâi în inventar. Hai că aici arată rău. Cam rău. Nu-mi place. Uitați, dirt, cabel, dirt, cabel. Cam ciudat. Și aici, nici aici nu arată așa bine. Pentru că cred că v-ați prins. Așa. Stați că vreau să văd. V-am zis deja de trecută că vreau să văd cât cabel am. Nu. Așa. Astăzi fac al doilea video. Și cred că chiar trebuie o să fac. Adică am postat nici ieri și tot am... Oricum am chef să postez mai mult. Că e luni. Și na. Nici n-am școală în vacanță. Unde am mai luat ca să pun cabel? Aici. Bine, boss. Mai pun aici. O, mai trebuiască una. Da, lasă una. Ia mai multe și așa. Am reținut că este o mină. Adică știu că este o mină, cred că am minat episodul trecut, da. Se vede de la... Am uitat, iron. Este treabă. Uai! Nu! Hai de capul meu. N-am ce face. Că cade generator ce ești. N-am ce face, numai să-mi foai de capul meu, bă. Puteam și eu să-mi las nici cez, nu mai am nimic. Ioi, bă. Nu-i bai, la o serie așa trebuie să facă mai și murim. N-ai ce face. N-ai cum să nu mor. Stați că sună telefonul. Da? Bine. Nu. La... Mai târziu. Da. Ciao. O, Doamne, ce mă enervează. Mă sună lumea și nu știu cum să pun pauză pe Fraps. Adevărul doare. Să fac rapid ceva. Hai mă, acum am putut. Deci, cum era? Știu cum era. Cum se face. Tot aici îl pun. Mi-a venit, cred că lava de la gen... Da, clar. Aici e apa. Nu. Iau. Uit. Și... Uai, bă. Ce enervant -i. Nici nu vă dați seama. Uitați, toate itemele le-am pierdut. Așa. Da. Stați că fac ceva mai fain. Asta așa. Ca să nu cad. Iar dacă îmi pierd itemele, plâng. Ok.
nu pot, nu. Da, să mă duc pe aici. Ai, mi-a căzut microfonul iară. Așa. A. Mă, dar unde-s blocurile? Le arde lava. Ce mă enervează, bă. Hai. No, în fine, hai că încheie aici cam atât cu acest episod. Eu am fost med și am murit odată. Da, nu-i bai. Deci, pa!